Dragostea îndelung rabdă. Dragostea este binevoitoare, dragostea nu pismuiește, nu se laudă, nu se trufește. Dragostea nu se poartă cu necuvință, nu caută ale sale, nu se aprinde de mânie, nu gândește răul. Nu se bucură de nedreptate, ci se bucură de adevăr. Epistola 1 către Corinteni a Sfântului Apostol Pavel, capitolul 13, versetele 4, 5 și 6. Bine v-am regăsit la Oameni și Valori. De data aceasta, venim în casele dumneavoastră cu o nouă poveste. Povestea pe care vă aducem astăzi la cunoștință este povestea celor 47 de familii din Dubroveni care au marcat 50 de ani de căsătorie, unii peste 60 și chiar 70 de ani de împreună viețuire. Fiind duminică, în cadrul Sfintei Liturghii au slujit Părintele Arhimandrit Dumitru Cobzaru, exarhul mănăstirilor din Arhiepiscopia Clujului, de care aparținem și noi, credincioșii din Bistrița Năsăud, alături de Părintele Arhidiacon Dan Vâscu, directorul radioului Renașterea, a Arhiepiscopiei Vadului, Feleacului și Clujului, găzduiți de Părintele Leon Drăgan, preotul paroh din Dubroveni, înconjurați de numeroși credincioși, rude și prieteni. Cele 47 de cupluri de sărbătoriți au fost premiate de către Iuga Vasile, primarul din Ciceu Giurgești, comună de care aparține și comunitatea din Dubroveni, și de către Părintele Leon Drăgan, cu o diplomă aniversară și un cadou. Ca totul să fie mai deplin, Părintele Arhimandrit Dumitru Cobzaru, oaspetele de seamă acestui eveniment, le-a dăruit și câte o carte scrisă de către dânsul. În cele ce urmează, vom audia predica Părintelui Arhimandrit Dumitru Cobzaru despre păzirea poruncilor. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, Preacucernice Părinte Director, iubite Părinte și fratele Leo, stimate Domnule Primar, iubiți credincioși și dragii mei. Evanghelia care s-a citit astăzi la Sfânta și Dumnezeiasca Liturghie ne prezintă un tânăr care avea o funcție publică, era dregător și era foarte bogat. Dar în același timp, el cunoștea legea lui Dumnezeu și o împlinea pe ea. Aceste lucruri ni se arată de către evanghelistul Luca, dar și ceilalți evangeliști sinoptici, Marcu și Matei. Fiecare dând detalii. Însă nu era mulțumit cu starea în care se găsea. Nu-l mulțumea nici funcția pe care o avea, nici tinerețea, nu îl mulțumea nici împlinirea poruncilor, îi se părea lui că nu era suficient și faptul că era bogat, de asemenea, nu era pentru el o bucurie prea mare. Vom vedea că era chiar povară. De aceea el îl caută pe Mântuitorul nostru Iisus Hristos și îi pune o întrebare: învățătorule bun, ce să fac ca să moștenesc viața veșnică? Deci, atât, dragii mei, o întrebare existențială, o întrebare de căpătâi, o întrebare la care și noi, creștini fiind, trebuie să încercăm să ne răspundem. Învățătorule bun, ce să fac ca să moștenesc viața veșnică? Își dădea seama că tinerețea nu l-ajuta în dobândirea vieții veșnice, funcția nu l-ajuta, nici împlinirea legii nu l-ajuta. Cu atât mai puțin bogăția. Pentru că, dragii mei, credința și însușirea ei n-are vârstă. Credința trebuie să fie proprie omului la orice vârstă. Încă din pântecele Maicii noastre, noi trebuie să dobândim credința. Și avem exemple de acest gen. Când
Pruncii încă din pântecele maicilor au fost binecuvântați. Știți prea bine dumneavoastră, ori de câte ori participați la slujba Paraclisului, când se citește Evanghelia întâlnirii dintre Maica Domnului și Elisabeta. Când s-a întâlnit Maica Domnului cu Sfânta Elisabeta, pruncul a săltat în pântecele ei. Și mai face această remarcă Sfântul Evanghelist Luca, că Sfânta Elisabeta s-a umplut de Duhul Sfânt și pruncul a săltat în pântecele ei. Vedeți? Încă din pântecele Maicii noastre, noi trebuie să avem credință, să fim binecuvântați de Dumnezeu. Dacă nu se întâmplă acest lucru și nici pe parcursul primilor ani, atunci ajungi la o oarecare vârstă, zicem noi, a deplinătății, a tinereții, când ești în toate puterile și nu ai o credință reală, adevărată, ci o credință superficială. Vom vedea și aflăm din Evanghelia de astăzi că tânărul nostru avea o credință superficială. Nu avea o credință profundă, ci o credință superficială. Credința nu ține de categoria socială în care ne găsim. În această lume sunt oameni care au diferite funcții sau ocupă poziții mai înalte sau mai puțin înalte. Fie în comunitățile mici, fie în comunitățile mari, fie într-o țară, fie într-o lume întreagă. Însă credința nu ține cont de faptul că noi ne aflăm într-o anumită poziție socială. Credința este un dat valabil pentru fiecare om, din toate locurile, din toate timpurile și de orice condiție socială. Credința este un dat de la Dumnezeu. Important este dacă această credință, care este un dat de la Dumnezeu, se pune în lucrare și în valoare sau nu se pune. Și acest lucru vedem și poate, și nu cred că ni se pare, la cei mai mulți, pe măsură ce cresc, din punct de vedere a poziției sociale, parcă credința le slăbește. Credința lor rămâne în urma lor. Ori credința noastră trebuie să meargă înaintea noastră. Dumnezeu nu poate rămâne în urma noastră. El trebuie să meargă înaintea noastră. Pe El trebuie să-L avem în fața ochilor noștri. Și trupești, și duhovnicești. Deci credința nu ține de statutul nostru social, de poziția noastră socială. Ea trebuie și este valabilă, pentru că este un dat de la Dumnezeu, să ne aparțină fiecăruia. Orice poziție am avea, oricât de mici am fi, sau oricât de mari am fi în ochii oamenilor și în această lume. Un alt fapt care îl aflăm de la tânărul bogat și din care ne dăm seama de un lucru care cumva ne contrazice, sau îl contrazice chiar pe el, dar ne contrazice și pe noi. Credința, dragii mei, nu ține atât de mult de împlinirea legii. Și păgânii, din fire fac cele ale legii. Ne spune acest lucru foarte răspicat Sfânta Scriptură. Și păgânii, din fire fac cele ale legii. Deci sunt oameni care nu respectă cele 10 porunci, pentru că așa a lăsat Dumnezeu. Le respectă din firea lor, bună, curată, cu minte. Sunt oameni care nu sunt creștini ca și noi și împlinesc poruncile lui Dumnezeu din fire. Pentru că legea pe care a lăsat-o lui Dumnezeu, care a lăsat-o Dumnezeu lui Moise și nouă tuturor, trebuie să fie în firea noastră. Zicem noi, firea lucrurilor. Sau atunci când om iese de pe calea poruncilor, spunem că nu este firesc. Este chiar nefiresc. Este nefiresc să faci rău. Nu este în firea omului. Este în firea pervertită a omului. De aceea a venit Domnul Iisus Hristos în lume să ne curețe firea, să redevenim așa cum Dumnezeu ne-a zidit pe noi. Așa cum l-a zidit pe cel dintâi om, pe Adam. De aceea a venit Domnul Iisus Hristos în lume și s-a făcut asemenea nouă, devenind El însuși noul Adam, ca și noi, să ieșim din această stare de pervertire pe care a adus-o păcatul, neascultarea față de Dumnezeu, păcatul, blestemul, diavolul, moartea, iadul,
toate acestea nu ne sunt proprii. Noi n-am fost zidiți de Dumnezeu pentru aceste lucruri. Noi am fost zidiți de Dumnezeu pentru virtute, pentru desăvârșire. Vedeți că ne avertizează Domnul Iisus Hristos prin tânărul bogat astăzi. Devoiești să fii desăvârșit, vinde tot ce ai, împarte săracilor și vină și urmează mie. Dar să revin, credința nu ține atât de împlinirea poruncilor. Pentru că poruncile trebuie să fie în firea noastră. Ne spune un Sfânt Părinte că Dumnezeu este ascuns în poruncile Lui. Și atunci noi, dacă îl căutăm pe Dumnezeu, din fire descoperim și voia Lui și o împlinim. Sfântul Apostol Pavel spune că legea ne acuză de fapt pe noi. Ne acuză pentru că ne aflăm în culpă. Dacă auzim poruncile care se enumeră astăzi, să nu ucizi, să nu furi, să nu fii desfrânat, cinstește pe tatăl tău și pe mama ta, ne dăm seama că suntem în culpă. Pentru că nu ne împlinim. Dar este și aceasta o problemă. Când tot ți se impune să nu faci aia, să nu faci aia, să nu faci aia. Vedeți la copilașii noștri. Parcă din adins se străduiesc cu toată forța să facă ceea ce tu îi spui să nu facă. Și acest lucru este diabolic. Este diavolesc. Și la această stare a ajuns omul căzut, omul nefiresc, pentru că omul, mai cu înverșunare, auzind poruncile lui Dumnezeu, nu vrea să le împlinească. Dacă ar avea o credință profundă, o credință adevărată, atunci nici nu-și pune problema a legii. Ci el, omul credincios, le împlinește firesc. Pentru că așa este firescul lucrurilor, să nu ucizi, nu. Să nu furi, să nu fii desfrânat. Este firesc să-ți cinstești pe tatăl tău și pe mama ta. Și un alt amănunt pe care îl descoperim astăzi, prin tânărul bogat, care era preocupat de mântuirea sufletului său, este că bogăția ne împiedică, dacă nu știm să o folosim și dacă suntem prea legați de ea, ne împiedică să ne mântuim. Să fim cu adevărat oameni credincioși. Să avem o credință profundă. Tot am repetat credință profundă. Și am făcut să vă spun și de ce. Iată că prin bogatul din Evanghelia de astăzi aflăm că bogăția, sau mai degrabă avariția, adică dorința de a avea mai mult și mai mult și doar pentru tine și nu poți renunța sub nicio formă la această stare de fapt a lucrurilor, te îndepărtează de Dumnezeu și te apropie de tine în mod egoist și narcisist și îți dai seama că rămâi singur. De aceea cei mai bogați ai lumii și de astăzi și de odinioară și până la sfârșitul veacurilor au rămas singuri. Uitați-vă dumneavoastră că acum se vede și se aude cum se divorțează cei care au bani mulți. Își lasă femeile, iau pe altele, în fine, și rămân singuri în cele din urmă. Pentru că ei socotesc că bogăția este prietenul lor cel mai bun. Este viața lor. Și în cele din urmă ajung și ei ca unul fiecare să moară și bogăția să o ia altul, precum ne spune de asemenea Sfânta Evanghelie. Deci nu bogăția în sine, faptul că ai mai mult sau mai puțin, atașamentul, exclusivismul, egoismul, narcisismul, adică iubirea de sine, acestea te îndepărtează de Dumnezeu și îți slăbesc credința. Pentru că în cele din urmă tu nu mai crezi cu adevărat în Dumnezeu, crezi în tine, în puterea ta și în averea ta. Omul bogat se crede puternic. Omul bogat se crede Dumnezeu, excluzându-L pe Dumnezeu, bineînțeles. Deci bogăția nu este un reper. Dimpotrivă, ea poate fi o piedică în calea credinței noastre. Și am repetat de atâtea ori credință profundă. Vedem la acest tânăr bogat că el avea o credință superficială. Atunci când Domnul Iisus Hristos îi spune, lasă atașamentul față de bogăție, leapă-te de ea, dă-l săracilor, celor care au nevoie, tu nu ai nevoie. Ești și tânăr, ai și o demnitate oarecare în lume, lasă-l. Și vină și urmează mie. Era tânăr, avea o demnitate, împlinea poruncile lui Dumnezeu, era bogat, dar nu-L urma pe Dumnezeu.
împlinea poruncile lui Dumnezeu, dar nu mergea în urma lui Dumnezeu. Acest lucru îi cere Domnul Iisus Hristos. Vino și îmi urmează mie. Le avea pe toate, dar nu era pe calea mântuirii. Nu mergea după Dumnezeu. Dumnezeu rămâne în urma lui, pentru că vedem din Evanghelie, de asemenea, că el se întristează și întoarce spatele Domnului Hristos și pleacă. Vedeți? Dumnezeu rămâne în urma lui. Ori Dumnezeu i-a cerut să meargă în urma lui Dumnezeu? Nu. El îl lasă pe Dumnezeu în spatele lui, în urma lui. Și atunci nu mai au valoare nici bogăția, nici împlinirea poruncilor, nici poziția socială, nici tinerețea. Nimic nu mai are. Și rămâi trist. Vedem că el se întristează, îi întoarce spatele lui Domnului Hristos și pleacă la casa lui, la bogăția lui, care era însăși viața lui. Deci o credință profundă, o credință adevărată, dragii mei, este cea în care noi îl urmăm cu adevărat pe Dumnezeu. Nu îl lăsăm pe Dumnezeu în urma noastră. Și vă pot da exemplu. Pentru că, într-adevăr, suntem în acea situație ca și tânărul din Evanghelie. De pildă, când suntem bolnavi sau foarte bolnavi, alergăm la toți medicii din lumea aceasta, la cei mai buni profesori, la cele mai sofisticate tomografe. Și în cele din urmă, când vedem că nu se mai poate face nimic, ne ducem la Dumnezeu, la biserica. Vedeți cum se schimbă lucrurile și gândim noi prea omenește. Întâi trebuie să-L căutăm pe Dumnezeu atunci când suntem bolnavi. Și dinpreună cu Dumnezeu și în urma Lui să mergem și la medic, și la cei mai buni profesori, și la cele mai sofisticate aparate. Dar urmându-L pe Dumnezeu, luându-L pe Dumnezeu sau trimițându-L pe Dumnezeu înaintea noastră, nu lăsându-L pe Dumnezeu la urmă. Nu mai avem ce face. Mergem la biserică și la preot. Nu așa este. Întâi trebuie să mergem la biserică, să mergem la Dumnezeu. Am văzut când veneam, am intrat în satul dumneavoastră, ieșind pe poartă pe cineva care se grăbea pe biserică. Și atunci când a ieșit pe poartă, și-a făcut semnul Sfintei Cruci. Ei așa se face. Vedeți? Când ești pe poartă, îl chem pe Dumnezeu în viața ta și îl trimiți înaintea ta acolo unde ai de mers. Când ieșim pe poartă, să ne facem semnul Sfintei Cruci. Înainte de a ne culca noaptea, facem semnul Sfintei Cruci. În rânduială, se spune să faci semnul Sfintei Cruci și pe patul în care te culci. Pentru că s-ar putea ca acel pat să-ți devină groapă. Și pe patul în care te culci trebuie să faci semnul Sfintei Cruci, că s-ar putea ca acel pat să-ți devină groapă. Toate trebuie să le facem cu Dumnezeu. Să-L urmăm pe Dumnezeu. Să avem o credință profundă. Credința, spuneam și în altă împrejurare, și vă spun și dumneavoastră, credința este un organism viu, ca și trupul nostru, ca și ființa noastră. Așa este credința. Și ea trebuie întreținută ca orice organism viu. Trebuie hrănită corespunzător. Cum se hrănește credința corespunzător? Prin mersul la biserică, prin rugăciunea personală, prin post se hrănește credința. Și acum suntem în postul acesta minunat al Crăciunului. Cum se hrănește credința noastră? Prin spovedare. Pentru că ea se curăță de tot ceea ce o agresează de păcat. Cum se hrănește credința noastră? Prin Sfânta Împărtășanie. Așa se hrănește credința noastră. Aduceți-vă aminte de Sfântul Apostol Toma, că a lipsit o duminică de la biserică, pentru că ei se întâlneau pentru frângerea pâinii, în prima zi a săptămânii, care este duminica noastră. A lipsit o duminică de la biserică, nu era împreună cu ceilalți apostoli, când a venit Domnul Hristos prin ușile încuiate. Și când i s-a adus la cunoștință că Iisus Hristos a înviat din morți și că le-a arătat mâinile și coasta Lui, El s-a îndoit. Doar că a lipsit o duminică de la biserică. Deci credința Lui s-a zdruncinat. Deci o duminică, dacă lipsești de la biserică, riști
ca acest organism viu să sufere și suferă, să știți. De aceea Sfinții Părinți au rânduit prin canoane și obligă să mergem duminică de duminică la biserică. Chiar dacă nu reușim la sărbătorile din cursul săptămânii, dar duminică de duminică să mergem la biserică. Și, în final, până la urma urmei, ne dăm seama din Evanghelia care s-a citit și din starea superficială a tânărului bogat, că el nu avea dragoste față de Dumnezeu. El nu-L iubea pe Dumnezeu. Și acest lucru iar nu este la îndemână. Să vi-l dau ca exemplu din viața noastră de cotidian. Este important să ne asculte copiii, nu? Este important copiii să facă așa cum zicem noi. Că avem experiență de viață. Și ne bucurăm când ei ne ascultă. Și dacă îi vedem oameni împliniți și la casa lor, cu atât mai mult. Dar dacă ar fi copilul tău să fie cel mai cuminte om din această lume și cel mai ascultător și să nu te iubească, ce ai rezolvat? Ce ai rezolvat dacă nu te iubește copilul tău? Așa este și cu Dumnezeu. Putem să împlinim voia cât am vrea noi de mult și bine. Dar dacă nu iubim, n-am făcut mare. Și am văzut de multe ori și această imagine care m-a surprins și m-a tulburat. Sunt mulți părinți care doresc să-și îmbrățișeze copiii. Și copiii nu se lasă îmbrățișați de părinți. Vedeți? Cât de dureros să vrei să-ți îmbrățișezi copilul și copilul tău să nu te lasă. Așa este și credința. Și credința noastră. Trebuie să-L îmbrățișăm pe Dumnezeu. Cum îl îmbrățișăm pe Dumnezeu? Pe Dumnezeu îl îmbrățișăm în dragoste. Pentru că El întâi ne-a iubit pe noi și ne-a îmbrățișat în dragostea Lui Dumnezeiască. Vedeți? Lemnul crucii din spatele Sfintei Mese, unde Hristos, Dumnezeu, este într-o continuă îmbrățișare cu mâinile pe cruce. El îmbrățișează lumea în dragoste, permanent, perpetu, până la sfârșitul veacurilor și mai ales în veșnicia Lui. Acestea fiind zise, mă bucur că sunt astăzi în parohia și comunitatea dumneavoastră. Sigur că Părintele Leon a fost de vină pentru prezența noastră, pentru că El ne-a chemat an la rând să ajungem și iată-ne în cele din urmă în mijlocul dumneavoastră. Îi mulțumim pentru această chemare sfântă și ne dăjduim să fi fost după inima Sfinției Lui. Mă bucur de prezența Domnului Primar, ne cunoaștem de multă vreme și am stat pe înțelege adesea și la câte o poveste. Mă bucur de cei care au cântat la strandă, venerabili ca vârstă și de prezența dumneavoastră a tuturor. Evenimentul care urmează acum, cu atât mai mult mă onorează și mă bucură și pune probleme. Probleme de viitor. Dacă acum vă sărbătorim la 50 de ani, peste 50 de ani, 60 de ani, peste 60 de ani de împreună viețuire, de căsătorie, acest lucru este cu adevărat o binecuvântare a lui Dumnezeu. Problemele sunt următoarele. Că îmbătrânim. Îmbătrânesc satele noastre, se împuținează și aceasta este cu adevărat o problemă. Și cealaltă problemă este că dumneavoastră sunteți aproape unicat. În lumea din care vin eu, din Cluj-Napoca, acolo nu vrea să mai întâlnesc cazuri de acestea. Pentru că oamenii se căsătoresc sâmbătă și duminica și divorțează de luni până vineri. Da? Se căsătoresc sâmbătă și duminica și divorțează de luni până vineri. Așadar, vedeți, sunt grijile noastre care ne preocupă și pe care le vrem rezolvate în această lume așa cum este ea și în care Dumnezeu ne-a lăsat să lucrăm noi în calitate de slujitori ai Bisericii. Așadar, vă îmbrățișez în dragoste. Amin.
numele Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Preacuvioase Părinte Exarh, iubiți credincioși, domnule primar, vă mulțumim din suflet pentru că ați binevoit a poposi în mijlocul nostru la ceas de rugăciune și ați sporit și ați primit bucuria evenimentului pe care noi îl avem astăzi. Aduc prin nos de recunoștință în numele tuturor credincioșilor care se bucură de prezența dumneavoastră și care sunt și suntem și noi inspirați de prezența Sfinției dumneavoastră. Suntem conștienți că odată cu venirea dumneavoastră aici, care aveți o vastă experiență monahală, ne dați de gândit și ne ajutați să înțelegem o altă dimensiune, să zicem așa, a rugăciunii și a Sfintei Liturghii pe care am trăit-o astăzi în biserica noastră. Și ne aducem aminte și ne dăm seama de faptul că există și în ziua de astăzi monahi care se roagă nu doar pentru ei, ci pentru întreaga lume, pentru noi toți, pentru binele și pentru mântuirea noastră. Pentru toate aceste lucruri vă mulțumim și vă mai așteptăm ori de câte ori puteți să fiți în mijlocul nostru. Iubiți credincioșilor, astăzi, după cum am anunțat și am spus duminica trecută, sărbătorim familia și celebrăm astăzi pe familiile care au împlinit 50 și mai mult de 50 de ani de căsătorie. Și dacă ar fi să ne gândim la un lucru, ar fi acela de mulțumire lui Dumnezeu, pentru că fiecare familie are motive suficiente să-i mulțumească lui Dumnezeu pentru toate binecuvântările pe care le-a avut în viața sa. Dar mai ales după ce trec de o vârstă peste 50 de ani, cu atât mai mult îi mulțumim lui Dumnezeu și cerului pentru, în primul rând, pentru sănătate, pentru viața îndelungată cu care Dumnezeu v-a binecuvântat, pentru buna înțelegere în familie pe care ați avut-o, pentru toate realizările pe care le-ați avut dumneavoastră împreună cu familia dumneavoastră. Și rugăm pe Bunul Dumnezeu să vă ocrotească în continuare, pentru că ați trăit o viață frumoasă. V-ați iubit, v-ați respectat, ați făcut față tuturor dificultăților prin care ați trecut în această viață și ați prețuit cu adevărat familia tradițională și cuvintele Sfintei Scripturi, dar și legământul sfânt al căsătoriei pe care l-ați avut. Să reziști o jumătate de secol și mai mult împreună nu este altceva decât o loialitate. Nu este altceva decât o loialitate a timpului și această ceremonie, să zicem așa, reprezintă un mic gest pe care noi îl recunoaștem și vă apreciem. Din partea și vă apreciem pentru toate lucrurile pe care le-ați făcut în viața voastră. Ne bucurăm că ne sunteți astăzi aproape și vă îmbrățișăm și bucuria aniversării dumneavoastră este și bucuria noastră a tuturor, a comunității noastre. Ne bucurăm împreună cu dumneavoastră și vă felicităm. Și să știți că aveți toată admirația mea, pentru că ați venit astăzi la Sfânta Biserică într-un număr foarte mare și pentru acest lucru vă mulțumim cu adevărat. Vă dorim sănătate, bucurii sfinte și multe momente frumoase și de acum înainte împreună cu familia dumneavoastră, cu copiii dumneavoastră, cu nepoții, cu strănepoții, pentru că dumneavoastră, după cum spunea și Părintele, sunteți un exemplu de căsnicie pentru fiecare dintre noi, familiile mai tinere. Și să știți că și noi încercăm să ajungem la aceleași principii morale și statornice în căsătoriile noastre. Vă urăm mulți ani trăiască
și, zicem așa, casă de piatră în continuare. Dorim să mulțumim pe această cale și autorităților locale, domnului primar, care a fost deschis la ideea noastră a bisericii și care personal s-a implicat în buna reușită a acestui eveniment, asigurând masa și alte lucruri necesare. Pentru acest lucru vă mulțumim, domnule primar, și vă așteptăm alături de noi ori de câte ori facem aceste momente frumoase. Îi vom da cuvântul și domnului primar să ne spună și eu. Între timp vă rugăm să veniți în față familiile pentru a vă citi Părintele Exarh, o rugăciune de binecuvântare și mulțumire, iar mai apoi, la final, vă vom premia. Grazie, Părinte Exarh, Precucerințe Părinte Profesor, Precucerințe Părinte Paroh, stimați invitați, stimați credincioși. Vreau în primul rând să mulțumesc Apostolului Părinte Exarh pentru apropierea față de bisericile României noastre, pentru grija care ne poartă și totodată să-i mulțumesc pentru tăria și liniștea sufletească care ne-a impregnat și ne-a pus la sufletele noastre prin cuvântul frumos de învățătură care ne l-a rostit. Vreau să îl felicit pe Părintele Paroh pentru această inițiativă de a face acest eveniment frumos. Sunt foarte bucuros că pot face parte și eu să vă cinstim și să vă sărbătorim pe familiile care, cu ajutorul Lui Dumnezeu, ați reușit să împliniți această vârstă frumoasă de viață și de căsătorie. Dumnezeu să vă dea multă sănătate și viață lungă de acum înainte. Totodată doresc ca să-mi exprim sprijinul și respectul față de persoanele rămase din voia lui Dumnezeu, văduv sau văduve, și îi asigur de tot sprijinul și recunoștința și respectul nostru. Dumnezeu să vă dea multă sănătate și să fim sănătoși. Dumnezeu să binecuvânteze satul nostru și comunul nostru. Iar la final vă așteptăm familiile să veniți la masă, la o agapă frățească, la o masă în cinstea celebrării dumneavoastră. Domnului să ne rugăm! Doamne, miluiește! Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, Dumnezeul îndurărilor și a toată milostivirea, a cărui milă este nemăsurată și iubire de oameni atât neajunsă, la a ta slavă căzând, cu frică și cu cutremur ca niște robi nevrednici, cu milință aducem acum mulțumire bunătății tale pentru binefacerile ce au fost asupra robilor tăi care sunt de față. Și ca pe Domnul, Stăpânul și Binefăcătorul, te slăvim, îți cântăm și te lăudăm. Și iarăși căzând înaintea ta îți mulțumim, rugând cu milință nemăsurată și nespusă ta milostivire, ca precum ai binevoit a primi până acum rugăciunile robilor tăi, și cu milostivire i-ai învrednicit a li se împlini cererile. Așa și de acum înainte, învrednicește a spori în dreapta credință, în dragostea cea către tine și cea către aproapele, și în toate faptele cele bune, și a dobândi ale tale binefaceri împreună cu toți credincioșii tăi. Mântuiește de toată reaua întâmplare, dăruindu-le pace și liniște. Și ne învrednicește pe toți, totdeauna, mulțumirea aduce, cele prea bune a grăi și a cântat ție și celui fără de început, al tău Părinte, și prea Sfântului și Bunului și de viață Făcătorului Duh, Dumnezeului celui slăvit într-o ființă. Slavă ție, Dumnezeule, Dădătorul nostru de bine, în vecii vecilor. Amin. Și acum vă vom chema pe fiecare și veți primi din partea domnului primar și din partea Părintelui Și din partea Părintelui Exarh, din partea mea care, și din partea mea o cânticică. care nu a venit cu mâna goală, a venit cu o carte pentru fiecare dintre noi. Am scris diplomele așa în ordine, începând de la 50 de ani până
la anul 68 al trăirii împreună. Și vom striga Părintele. Familia Danciu, Ioan și Dorina. 50 de ani de la căsătorie. Să fiți sănătoși. Să fiți sănătoși. Ne bucurăm tare. Familia Iuda, Grigore și Regina. 50 de ani de la căsătorie. Să fiți sănătoși. Unde-i soțul? Să fiți sănătoși. 51 de ani de la căsătorie, familia Precu, Constantin și Maria. Sunteți aici, da? Poftiți, domnul. Să fiți sănătoși. Să ne vedem și la 75 de ani. Doamne. 51 de ani de căsătorie, Iuda, Ioan și Maria. Sunteți aici? 51 de ani, Precu, Aurel și Aurelia. Sunteți aici. Să vă dea Dumnezeu sănătate și ani mulți. Doamne. 51 de ani de căsătorie, familia Clapa, Gheorghe și Rozalia. Aici, bunica. Să fiți sănătoasă și bucuroasă. Și unde-i soțul? Haideți. Haideți să vă vedem. Haideți. Să fiți sănătos și voios. Doamne. 52 de ani, familia Danciu, Alexandru și Regina. Aici. Bunica, să fiți sănătoasă și voioasă. Doamne. 52 de ani de căsătorie, Cosma, Aurel și Ana. Haideți. Să fiți sănătoși și voioși. Doamne. Felicitări, bravo. 52 de ani, Mic, Ioan și Dorina. Sunteți aici? 53 de ani, Lazar, Vasile și Floare. Sunteți aici, da? Să fiți sănătoși și bucuroși. Doamne, felicitări, bravo. 53 de ani, Danciu, Gavrila și Margareta. Sunteți aici? 53 de ani de căsătorie, Precu, Viorel și Maria. Sunteți aici? 53 de ani, Precu, Tihon și Aurelia. Bunica Aurelia. Să fiți sănătoasă și voioasă. Doamne, și dumneavoastră. 54 de ani, Precu, Iosif și Ana. Vă așteptăm. Să fiți sănătoasă, bunica. Doamne, vii omul aici? Hai să-l vedem. Haideți aici să vedem. Să fiți sănătos. Mureșan, Iosif și Florica, 54 de ani de la căsătorie. Să fiți sănătos, Doamne, să felicitări. Aveți și femei aici? 55 de ani, Cosma, Vasile și Maria. Să fiți sănătos. Ani mulți, cu bucurie. Doamne ajută. Aici aveți și de la domnul primar. 56 de ani, Precu, Gheorghe și Floare. Este aici? Da. Haideți. Imediat. Să fiți sănătos. Bunica, sănătos. 56 de ani, Valea, Vasile și Regina. Bunica Regina, haideți. Să fiți sănătoasă și voioasă. Doamne, felicitări, doamne. 54 de ani, Mican, Teodor și Ana. Bunica, să fiți sănătoasă și voioasă. Clapa, Aurel și Ana, 57 de ani de la căsătorie. Prin curat. Să trăiască. Doamne, să fiți sănătoși. Vedeți că Dumnezeu vă binecuvântează. George, Constantin și Floare, 57 de ani de la căsătorie. Sunteți aici?
Danciu Ilie și Ana, 57 de ani de căsătorie. Bunica Ana, să fiți sănătoasă. Doamne ajută. Domnul Ilie, Doamne ajută. Clapa Ioan și Natalia, 57 de ani de la căsătorie. Foarte frumoasă vârstă. Să fiți sănătos. Doamne. Feher di Gavrilă și Maria, 57 de ani de căsătorie. Domnul Gavrilă, să fiți sănătos. Doamne. 58 de ani de la căsătorie, Holonec, Vasile și Ana. Să fiți sănătoși. Ne bucurăm. Să fiți sănătoși. Doamne. Cu drag. E și frumoasă dacă citiți. Poenar Ioan și Victoria. 58 de ani de la căsătorie. Domnul Ioan, să fiți sănătoși. Doamne. Clapa Teofil și Natalia, 58 de ani. Bunica, să fiți sănătoasă și voioasă. Felicitări. Doamne. Toderel, Moise și Victoria, 59 de ani de la căsătorie. Să fiți sănătoasă, bunică. Doamne ajută. Dragă. Aveți de la domnul primar un cadou. 60 de ani de la căsătorie, Petruț, Ilie și Victoria. Puteți aici. 61 de ani de la căsătorie, Valea, Teodor și Maria. Toderel, Gheorghe și Maria, 63 de ani de căsătorie. Haideți. Bunica Maria, să fiți sănătoasă și voioasă. Doamne ajută. Până la 75 de ani de căsătorie mai este un pic. 64 de ani de la căsătorie, Balatici, Tihon și Maria. Bunica Maria, să fiți sănătoasă. Mureșan, Gheorghe și Viorica, 64 de ani. Da? Bunicul, diacul. Să trăiască. Iuga, Vasile și Maria, 65 de ani de căsătorie. Bunicule, să trăiți, să fiți sănătos și voios. Rus, Gavrilă și Maria, 67 de ani de căsătorie. Uite ce frumos! Bravo! Să fiți sănătos și voios. Aici aveți diplomă. Boierean, Leo și Floare, 68 de ani de căsătorie. Cei mai mulți deocamdată. Să trăiți la 75 de ani, veniți și facem munca de iamă. Să fiți sănătoasă cu mine. Doamne, aveți la Domnul primar. Da, ne bucurăm de acest lucru minunat. Însă, cum spuneam eu, există și îngrijorarea, știți? Pentru că dumneavoastră sunteți în vârstă. Patriarhul Daniel spune că nu sunt bătrâni. Sunt tineri de diferite vârste. Așadar, dumneavoastră sunteți tineri și foarte tineri. Și îngrijorarea este următoarea. Mitropolitul Bartolomeu, de care dumneavoastră cu siguranță vă aduceți aminte. El a ajuns la vârsta de 90 de ani și spunea în ultimii ani, am început să cunosc mai mult morți decât vii. Pentru că odată ce înaintăm în vârstă, așa se și întâmplă. Îi cunoaște pe cei din cimitir mai mult decât pe cei care mai trăiesc în această lume. Eu vă doresc să cunoașteți cât mai mulți vii. Așa să fie. Vă mulțumim tuturor. Familiile ne rugăm să meargă la cămin. Pentru că ne-am pregătit acolo un pic împreună cu domnul primar și tuturor Dumnezeu să vă dăruiască sănătate, lungime de zile și să trăiți într-un mulți și fericiți ani. La mulți Ani cu sănătate, să vă dea Domnul tot ce doriți, zile senine și fericire, la mulți ani să trăiți. mulți ani, Mulți ani, mulți ani trăiască la mulți ani. și zice, Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, pâinea noastră, cea de toate zilele,
Dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Că Ta este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Dumnezeu să primească Sfintele rugăciuni, să vă binecuvânteze și încă o dată la mulți ani. Domnule primar, vă felicit pentru acest eveniment frumos. Ați prăznuit împreună cu Parohia Ortodoxă Dumbroveni. I-ați sărbătorit pe cei temerari, pe cei care au mai mulți ani de căsnicie. Da, așa este. A fost o inițiativă a părintelui paroh. M-am bucurat că am putut ajuta și m-am implicat și eu personal de să reușim să putem să-i cinstim și să-i sărbătorim pe veteranii comunei noastre și a satului nostru, de fapt, Dumbroveni. Sperăm într-un viitor apropiat să-i sărbătorim și pe cei de la Ciceu Giurgești. Mă bucur că le-a dat Dumnezeu atâția ani sănătoși să poată sărbători la 50 și avem și care împlinesc 65 de ani de căsătorie. Nu i-am mai sărbat niciodată, așa că acum i-am sărbătorit pe toți care am avut în satul Dumbroveni. Totodată vreau să fiu aproape și de cei care cu voia lui Dumnezeu au rămas văduvi sau văduve și îi asigur de tot sprijinul și de respectul nostru. Ne pare rău că noi am putut sărbători și pe domnile lor. Sunt astfel de evenimente un mod de a uni comunitatea, mai ales că faceți parte dintr-o comunitate destul de diversă? Eu zic că da. Eu zic că da și din păcate suntem comune îmbătrânite și respectul și apropierea față de ei adusă familiilor, eu cred că îi unesc și cred că le dau un pic de curaj. Vă mulțumim și vă dorim mult succes! Cu drag! Parohia Ortodoxă Dumbroveni, în colaborare cu Primăria Comunei noastre, am organizat astăzi un eveniment festiv numit Sărbătoarea Familiei, în care am celebrat familiile care au 50 de ani de căsătorie, dar și cele care au împlinit mai mulți de 50 de ani de căsătorie. Fiecare familie are motive suficiente să îi mulțumească lui Dumnezeu pentru viața care au avut-o împreună, să-i mulțumească cerului pentru viața pe care le-a dat-o, pentru sănătatea de care s-au bucurat și pentru buna înțelegere pe care au avut-o în familie și în căsnicie, dar și pentru toate realizările pe care le-au avut împreună în această viață. Au trăit o viață împreună, s-au iubit, s-au respectat, au rezistat tuturor dificultăților cu care i-a încercat viața. Au prețuit valorile familiei tradiționale, dar și cuvintele Sfintei Scripturi. Aceste cupluri sunt modele de urmat pentru noi cei de astăzi, pentru că atunci când reziști peste un secol împreună, nu este altceva decât un test al timpului pe care l-ai trecut și cu care bunul Dumnezeu te-a învrednicit. Îi felicităm pe toți și le urăm să aibă în continuare o viață frumoasă, plină de sănătate, de bucurii, împreună cu familiile pe care Dumnezeu le-a dat. Multă sănătate și multă fericire. Părinte, fac parte aceste evenimente din activitatea misionară a parohiei dumneavoastră? Aceste evenimente cu siguranță fac parte din activitatea parohiei, deoarece punem în primul rând accent pe oamenii care au trecut, care sunt la vârsta a treia și care cu adevărat au împlinit legea lui Dumnezeu și care sunt credincioșii noștri fideli ai bisericii.